Salutare tuturor! Astăzi o să discutăm puțin despre procesul de curățare a șinelor. După cum se vede, avem aici locomotiva care se ocupă de acest proces, trage două vagoane de curățare. Să vă spun în mare cam ce folosesc eu, de ce prefer anumite chestii și ce sfaturi vă pot da pentru a avea un proces cât mai bun și mai calitativ. Așa cum spuneam, cele două vagoane care trec succesiv pe cele două inele de circulație, făcându-și treaba când pe unul, când pe altul, la o distanță de o săptămână sau depinde în funcție de cât de necesară este curățarea. Ok? Am să opresc puțin locomotiva din proces și o să discutăm puțin despre acest subiect. Oprim locomotiva. Așa cum spuneam, două vagoane de curățat care își fac treaba foarte bine. Vom da comanda digitală puțin deoparte și am să vă spun de ce prefer acest tip de vagoane, ce folosesc și ce sfaturi vă dau. Deci acest tip de vagoane îl prefer în defavoarea celor de la Roco cu placă abrazivă, pentru că au o mișcare a mecanismului mult mai bună, curăță mult mai bine șina, sunt mult mai libere ca și proces. De asemenea, dacă vedem diferența între cele două, primul vagon este mult mai negru pentru că este cel care ia mare parte din mizerie, spre deosebire de al doilea care ia mai puțin. Folosesc aceste vagoane pentru că sunt și mult mai economice și mai eficiente și pot folosi orice material. Acesta are prindere cu inel, acesta cu șurub, dar poți prinde orice material pe ele atunci când vrei să folosești pâslă îmbibată cu alcool sau orice altceva. Repet, prefer aceste vagoane pentru că sunt mai economice, mai eficiente și își fac treaba mult mai bine, spre deosebire de cele cu punte abrazivă, care, pe lângă că au un cost destul de mare când schimbi placa, nu ține foarte mult și atunci ai tendința de a cheltui mult mai mult și cu o eficiență mai scăzută. Asta din punct de vedere al vagonelor prefer eu, fiecare folosește ce vrea și cum crede că e mai eficient. Din punct de vedere al soluției, eu folosesc spirit, mereu am folosit spirit în defavoarea alcoolului izopropilic, pentru că acela este mai puternic și înmoaie gumele de aderență, mai ales când curățăm șinele, și atunci prefer spiritul. Am folosit, așa voi folosi și în continuare, dar repet, fiecare folosește cum vrea. De asemenea, discuri de bumbac, de machiante, care se prind foarte bine pe vagoane și își fac treaba excelent din toate punctele de vedere. În ceea ce privește sfaturile care vi le pot da, atunci când folosiți vagoane de genul ăsta cu pâslă, cu alcool, evitați să vă rulați în sensul picioarelor de macaz. Adică încercați să le rulați din partea opusă picioarelor ca să evitați agățarea lor. Eu vă zic din experiență pentru că am pățit și nu este prea plăcut, pot face diferite necazuri sau poți păți diferite probleme. Asta din punct de vedere al sfatului, să zic așa, partea cu magazele. De aceea pot și partea cu spiritul să vă folosesc ca și sfat, și în sensul că v-am spus, evitați muierea discurilor de cauciuc de pe osi și nu le veți schimba atât de des. Cam asta este în mare. V-am spus de ce prefer acest tip de vagoane. V-am spus ce folosesc ca și soluții de curățat, materialul despre acele discuri. Să aveți grijă la macaze,
chiar și cu soluția din punct de vedere al gumelor. Și cam asta este în mare. O să punem în continuare la treabă locomotiva, pentru că mai are puțin de curățat. Este duminică, nu știu dacă am specificat, este zi de curățare. În mare parte săptămânal, dar depinde și de necesități. Mai revenim puțin cu procesul. Vagoanele șterg foarte bine linia, fiind și 2 la număr și fiind îmbibate cu alcool. O șterg perfect până la sfârșitul procesului și rămâne șina curată și perfectă pentru rulaj. Așa cum am spus, din sensul opus piciorușilor de macaz pentru a evita problemele, da? Și să nu agățăm, pentru că este o placă cu pâslă moale, e normal, se așează altfel pe șine și altfel, deși curăță mult mai bine, trebuie să avem grijă cu unele măsuri. Cam asta este pe astăzi. Eu sper că sfaturile mele vă vor ajuta, sau cel puțin preferințele mele. În mare parte v-am spus cum folosesc eu și ce folosesc, dar și din ce cauză folosesc acele lucruri. Acum dumneavoastră considerați dacă e ok sau vă păstrați în continuare obiceiurile. Dar fiecare cu părerile lui. Ok? Eu vă mulțumesc că ați vizionat acest video. Vă doresc baftă, spor la trenurit, spor la treabă, la ce faceți, la dioramă, la ce meșteriți. O duminică frumoasă, o săptămână frumoasă, o zi frumoasă, o seară plăcută, depinde când vă uitați. Și ne auzim data viitoare cu noi tutoriale, să zicem, sau noi filmulețe despre trenulețe. Acesta îl putem considera ca un tutorial. Ciao!